Cea mai dragă ființă din viața fiecarei persoane în parte rămâne mama. Așa s-au gândit și femeile social-democrate care au pus la cale mai multe activități destinate femeilor din viața noastră. Manifestările destinate doamnelor și domnișoarelor au debutat ieri cu un spectacol susținut de elevii Palatului Copiilor din Slatina. Tot ieri au fost premiați și câștigătorii unui concurs de pictură organizat de Organizația de Femei Social-Democrate din Olt. La concurs au participat peste 100 de elevi ai mai multor școli din județ cu tot atâtea picturi. Este un concurs de pictură și colaj numit Cât mai multe primăveri. S-a adresat tuturor copiilor slătineni și nu numai și noi am urmărit prin această acțiune să, ca fiecare copil prin lucrarea lui să ofere un crâmpei de dragoste mămicii lui, având ca temă principală mama. Evenimentul organizat de Organizația de Femei a Partidului Social Democrat filiala Olt s-a desfășurat sub egida de Ziua ta Mămico. Ca în fiecare an păstrăm tradiția și sărbătorim femeia, în toată frumusețea ei, în mai multe moduri. Considerăm că cea mai frumoasă formă de sărbătoare pentru femeie o reprezintă copiii cu creațiile lor. În cinstea femeilor, noi am organizat un concurs de arte vizuale, am trimis din timp regulamentul și astăzi îi premiem pe câștigători. Premiile sunt consistente, sunt făcute de Organizația de Femei cu tot dragul. Micii pictori au avut ca temă pentru lucrările lor mama. În lucrările realizate, pictură sau colaj, elevii au trebuit să-și imagineze și să exprime vizual ceea ce le-a sugerat tema dată, iar mulți dintre participanți au reușit cu brio să capteze într-o singură lucrare esența conceptului dat și astfel să fie premiați. Acest desen reprezintă ziua botezului meu, eu și cu mama ținându-mă în brațe, eu aveam 3 luni. Cine te-a ajutat în realizarea desenului sau l-ai făcut singură? Singură. Este o pasiune desenul sau urmezi și ceva cursuri? Pentru că este destul de reușit. Este doar o pasiune. Ai de gând să urmezi o carieră în acest domeniu pe viitor? Da, la asta mă gândeam. Să merg la un liceu de artă. Ce premii ai reușit să obții? Întâi. Reprezintă o mamă care își ține strâns în brațe copilul și... După părerea mea, e un desen reușit. Ce premiu ai reușit să obții? Premiul 2. Ai mai participat la acest concurs până acum? Nu, este prima dată. Surprizele pentru doamne și domnișoare au continuat și astăzi. Acestea au fost invitate la mai multe evenimente desfășurate la Centrul Cultural Eugen Ionescu din Slatina. Ziua dedicată femeii se va încheia cu un spectacol de teatru, 5 acte de dragoste, ce îi are ca protagoniști pe Eugen, Crista și Cristina Deleanu.